Imaginați-vă într-un loc lipsit complet de sunete, un loc unde vă dor urechile de liniște. Apoi auziți asta. Nici în cel mai tăcut loc unde noi am crede că am avea liniște, nu este de fapt liniște, este un sunet. Ceea ce ați auzit mai devreme este vibrația pământului. Această vibrație se mai numește vibrația Schumann, pe care o regăsim în inimă, în creier, în noi. Când vine vorba despre sunet, zgomot și gălăgie, pe toate acestea le considerăm identice, cuvinte fără nuanță, însă fiecare reprezintă ceva. Sunetul este vibrația particulelor înregistrate de urechea umană, zgomotul este sunetul nociv, sunetul care te deranjează, iar gălăgia este un zgomot foarte puternic. Toate acestea noi le percepem pe diferite frecvențe, începând de la 16 Hz până la 20.000 de Hz. Undele sonore cu frecvențe sub 16 Hz sunt insesizabile pentru om. Dar dacă toate aceste lucruri vi se par prea complicate, prea grele, haideți să vorbim despre lucruri mai simple. Despre cuvânt, despre muzica naturii și despre muzica făcută de om. Ok. Da, e foarte, ce să spun, încerc să fiu cât mai relaxat. Ce stare induce corpului ritmul tobelor? Ritmul este suflet, spirit, este lumină, face parte din gena umană, ritmul nu are nevoie de cuvinte, este perceput și înțeles indiferent de națiune. Ritmul este atins de aripa lui Dumnezeu, este muzica pământului și a întregului univers. Ritmul ne va pătrunde și ne va elibera. Este muzica pământului, este facerea. Să ne eliberăm de invidie, răutate, preamărire, să facem loc iubirii, smereniei, curajului și demnității, iubire de sine. De vedere muzical, fiecare note îi este atribuită o anumită emoție pe care fiecare dintre noi o percepem diferit. Dar, de altfel, o percepem diferit și datorită instrumentului la care este interpretată aceeași melodie. Spre exemplu, percuția, setul de tobe, îți dă vitalitate, energie, bucurie. La tobe când vrei să te regăsești pe tine. Enescu spunea că ceea ce este important în artă este ca tu să vibrezi și să-i faci pe ceilalți să vibreze. Vibrația practic este rezultatul dopaminei din corp, acea eliberare a plăcerii pe care o simțim cu toții și practic fără vibrație nu ai cum să simți esența. Sunetele emise de vocea omului au și ele un impact destul de copleșitor. Fie că sunt rostite conștient sau inconștient, provenite din reacții emoționale, nasc pasiuni profunde din interiorul imaginației și al memoriei, astfel încât creează reacții fizice. Iată, mantrele, psalmii și incantațiile
pot avea un efect benefic conform cercetătorilor. Sunt persoane care atunci când vorbesc, ne place vocea lor și ne induc o stare de liniște și altele care ne irită. Cum explici asta, Aurelian? Păi e destul de simplu și cu toții putem să simțim exact lucrul pe care l-ai spus și tu, pentru că anumite persoane au voci mai coborâte, voci mai joase și anumite persoane pot să aibă voci mai ridicate, voci de cap. Sunt studii care arată că vocile coborâte, vocile joase, care au o tonalitate mai gravă, sunt mai credibile, adică persoanele care îi ascultă pe cei care au o astfel de voce mai coborâtă, pot să asculte un timp mai mare, au o disponibilitate mai mare în timp în a asculta o persoană cu voce coborâtă față de o persoană care are o voce ridicată. Vocile ridicate, vocile de cap, deranjează mai repede și solicită mai mult atenția persoanelor care ascultă, tocmai în a decodifica și în a fi atente la ceea ce spune, pentru că tonul înalt poate să și irite uneori. Okay. Dacă vrem să fim plăcuți de cei din jur, există o modalitate de a face asta prin tonalitatea vocii? Cu siguranță. Da, clar, adică vocile coborâte, cum spuneam și mai devreme, sunt mai credibile. Putem să ne antrenăm vocea pentru a avea o voce mai joasă, de la lecții de canto până chiar și la cursurile de dicție. Sunt exerciții care pot să coboare măcar un semiton vocea și astfel, prin tehnică, prin repetiție, să ajungem în timp să ne însușim în mod natural, firesc, o voce mai coborâtă pe care să o controlăm și să nu se vadă că este un lucru la care suntem atenți. Nu putem să vorbim într-o tehnică permanentă și să fie un reflex, un automatism. Pentru a vibra cu emoția ascultătorului, frecvența sunetului, cred că ar trebui să fie direct proporțională cu frecvența sufletului acestuia. Dacă e să tragem linie la finalul acestui material, aflăm că sunetul este peste tot, în jurul nostru și în interiorul nostru. Și aș mai spune că este bine să fim atenți căror sunete ne abandonăm. Unui astfel de sunet sau unui astfel de sunet sau acestui sunet. Aveți grijă, unele sunete ne pot îmbolnăvi, iar altele ne pot însănătoși. Alegeți înțelept. Pentru observator, Roxana